în pragul sărbătorilor de Paști, din partea mea, Parchir de la Bărbunești, 12 vineri 2013, am primit această comandă din partea lui Studică, băiatul Decian de la Țănărăi. A dat această comandă din Germania, special pentru Leontia, pentru Cristofon, pentru Ferma, foarte special din partea lui Studică. Această melodie pentru Leontia, Cristofon și Ferma. Mai